Acum o să intrăm pe un Minecraft și o să filmez cu un prieten. Cum vedeți, eram în joc. Salut. Salut. Pentru salut la YouTube. Știu. Nu e destul? Nu. Da, bun. Vreau să-mi bag piciorul mai frumos. Cum vedeți, vreau să ies la suprafață. Nu că poate scarul... Eu filmez cu mobil legendar și vede. Păi de ce nu duce așa? să lăsați un like la Ionuț. Și îi dorește să facă și mai mulți abonați. Nu așa? Uite că văd cum ești. Nu să cărbun. Uite că nu mai pare că de internet. Cum vedeți, am dat de apă. Am respect pentru toată lumea care și pentru internet. Am dat de apă. Nu pot să mă scap de ea. Și uitați, am ajuns la locul nostru. Avem și noi un cal. Aici, frumos. Ăsta l-am făcut de pe creativ, ce vedeți acolo. Aici am N-am făcut, știut eu. n-a știut că o să filmăm. Și să dăm și o tură cu calul, să vedeți. Mânca mea că mi-a spus. Mai am o baterie. Mai e baterie? Dau o tură cu calul, să vedeți. Mirați frumos alți cai. Mai frumos și cred că aici o să se oprească și tare, fiindcă nu mai am baterie. Da, și Fiindcă și dacă nu se închide, el o să scoată de pe server. da, și Ok, dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și la mine și la el. Deci o să am canalul meu să-l am în descriere la tine, a? da. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. La mine, nu la el. La amândoi, mă. Și v-am lăsat. Pa! Bye bye.